Bine v-am găsit la emisiunea Vorbește Psihologul. Abordăm astăzi un subiect extrem de important și, din păcate, din ce în ce mai frecvent întâlnit în societatea noastră, și anume, domnul Ali, vorbim astăzi despre atacul de panică. Greu de imaginat pentru cei care n-au înțeles și n-au trăit prin asta și foarte greu de suportat pentru cei care se confruntă cu aceste atacuri de panică. Vreau astăzi să aflăm cum să facem diferența dintre o stare anxioasă, o teamă, o frică și un atac de panică. Și vreau să facem lucrul ăsta mai diferit astăzi, și anume prin a vă ruga să ne împărtășiți un caz din experiența dumneavoastră profesională, ca să înțeleagă poate cei care nici nu își dau seama că au uneori atacuri de panică. Eu sunt de acord. E unul dintre cele mai probabil des întâlnite în cazuri clinice. Sunt elemente legate de anxietate și în punctul culminant a angoasei este atacul de panică. Dar dacă o să facem o definiție ca să înțelegem la ce spunem atacul de panică sau care este diferența dintre o anxietate obișnuită, existentă și atacul de panică. Eu pot să enumăr câteva dintre cele mai întâlnite simptome ca să... E bine dacă o să definești și după eu merg pe... Și dumneavoastră completați. Atacul de panică se manifestă de obicei printr-un set de simptome fizice și psihologice intense care apar brusc, se declanșează brusc, fără un motiv aparent. Și asta, simptomele sunt de obicei bătăi rapide de inimă, transpirație excesivă, tremur, senzații de sufocare, dificultăți de respirație, dureri în piept, senzație de amețeală, frisoane, greață, disconfort abdominal, teama de a pierde controlul sau de a înnebuni, teama intensă de moarte iminentă. Ce ați mai adăugat dumneavoastră? Poate ceea ce adaug eu e altfel explicat. O să explicăm că să fie... Exact. Da. Atacuri de panică putem face o asociere cu o situație care noi lucrăm absolut normal, un mediu absolut normal. Anxietate este un mediu unde apar periodic anumite dificultăți în funcționarea relației respectivă, organismul respectiv, sistemul respectiv, dar panică este momentul când se întâmplă o explozie și o bubuitură unde afectează întreg organism. Adică tot ceea ce ai spus tu cuprinde cap-coadă. Atacul de panică este momentul unde individul, adică sistemul nervos, psihicul, ca sistem nervos central, creierul, intră într-o incapacitate de a gestiona fluxuri, acele signale extrem de periculoase în ghilimele pentru individ în momentul respectiv și creierul nu poate gestiona acele atacuri care parvine datorită niște trăiri extremal în anterior, unde a fost foarte neplăcut pentru noi. Dacă repetam, eu am vrut să rog și pe cei care ne privesc, fiecare podcast al nostru, dacă vrem să înțelegem mai bine, probabil eu prea sofisticat datorită naturii mele sau viața mea a fost prea sofisticată, nu știu, prea mult știu că sofistic
până explic și e nevoie de 2-3 ori de a asculta că o să înțelegem mai bine. Acum, legat de asta, că se redefinesc de nou, este un moment unde creierul nostru este pus în față multitudini de trăire neplecute anterior în viața noastră, de la momentul naștere sau inclusiv în momentul intrauterin, când eram trăirile neplecute ale mama, unde a rezultat multitudini de traume, dar pe moment era 1, 2 și mergea și nu-i depășeam, crea o stare de anxietate, neliniște datorită evenimentelor respectiv, dar acum, în mare parte, așa cum ați spus, în mod inconștient, fără să cunoaștem, toate evenimentele respectiv își trimit signalul asupra creier datorită o asociere inconștientă care o să facă cu o situație și atunci creierul, într-o dată, în câteva secunde, fracțiune de secundă, da? Este pus în fața zeci de evenimente neplecute se întâmplă petrecut în anterior, unde s-a soldat cu mai multe traume asupra noastră. Da, care stau la noi, doar că ele nu sunt conștiente. Nu sunt ne aducem conștiente. aminte de ele până nu Absolut. le declanșează ceva. Așa cum noi, acum noi stăm, putem un pic să ne relaxăm și o să ne aducem aminte diferitor evenimente din viața noastră, chiar din copilărie timpurie. Evenimente care niciodată nici nu ne-am gândit. Asta ce înseamnă? Înseamnă că în memoria noastră de lungă durată, nimic din viața noastră nu se șterge. Exact. Chiar dacă ne pare că nu ne indiferent, de șters nu se șterge nimic. Ele sunt acolo. De sine stătător, tot ce se întâmplă sunt. Și dovada este faptul că noi, unii dintre, dacă o să ne forțăm un pic sau o să facem prin niște tehnici, putem ne aducem aminte mai multe evenimente din trecut. Asta înseamnă că dacă e un eveniment, 2, 3, 4, eu am putut, rest tot sunt. Domn profesor, dar tot la acest capitol, ca să nu pierd întrebarea, sunt multe persoane cu care vorbesc și îi întreb despre anumite lucruri din copilărie și îmi răspund că practic nu mi-aduc aminte nimic din copilăria mea. Credem. A fost traumatizant? Sigur, credem că nu și aduc aminte. Asta că nu mi-aduc aminte nu înseamnă că nu există. Înseamnă că nu vreau să-mi aduc aminte. Poate este ca un mecanism de apărare, că nu vreau, adică negare, ca un mecanism de apărare. Da, eu neg că nu este, pentru că este. Adică în momentul când eu spun că nu este, înseamnă că partea cealaltă trebuie să existe, că eu acum să neg, nu? Și logica asta este. În momentul când eu conștient neg, înseamnă în inconștient există, că eu conștient trebuie să neg. Sau dacă e conștient, eu accept ceva, e o dorință, nu? Da, vreau ceva, înseamnă că cumva acolo am lipsă, duc lipsă. Inconștient și conștient de obicei se completează dacă noi trăim inconștient. Iar sofisticat este. Da. Adică cât timp eu trăiesc conștiința mea subordonat de inconștient, oricum ăștia doi conlucrează. Adică conștientul meu nu e altceva decât vine să acopere inconștientul meu. Și atunci tot ceea ce este în memoria noastră, în inconștientul nostru, există. Numai că noi aici, prin mecanismele de apărare, încercăm să punem un acoperiment, o să ascundem undeva. Ok? Datorită acele traume care au fost produse în noi. Pentru că în inconștientul nostru nu sunt lucruri bune, taman. Lucruri bune deja se transformat în conștient, se consumat, se dus. Tot ceea ce a fost bun din mâncarea care noi am mâncat, deja face parte a corpusului nostru. Care nu a fost acceptat de către corp, putea să creeze traume sau unul sau altă, a fost eliminat.
Aici exact așa este. Adică tot ceea ce este acolo în inconștientul nostru fac parte a acele evenimente, acele scenariile traumatice care noi am trăit cumva și e nevoie de factori externi, situațional, unde în momentul respectiv noi am pierdut controlul asupra conținuturilor inconștiente și atunci inconștientul într-o dată o să externalizeze acele evenimente care am trăit. Atacuri de panică se spune la o situație unde deja creierul nu poate să facă fața, mecanismele de apărare nu sunt funcțional, adică frâna mașinei e rupt, nu mai merge. S-a defectat, exact. Da. Și atunci mașina direct intre în stâlpul care este, cu viteză de 200 care merge. Am promis la început că exemplificăm cu un caz din cariera dumneavoastră. O să exemplificăm. Da. Acum, chiar am lucrat la foarte multe cazuri, chiar vorbesc foarte multe cazuri, înseamnă sute, cu atacuri de panică. Și pot să spun că sunt foarte bun, că să nu mă laud, la conlucrare și lucru cu cei cu atacuri de panică. Pentru că deja eu știu, cunosc care este și ce este. Ultimul caz, chiar aseară am mai vorbit, este la o vârstă de aproape 30 de ani, 31, căsătorit, are copii, nu trăiește cu noi aici în Moldova, e în altă țară. Într-o dată, realizat, soț, copii, bani, casă, mașină, studii universitare, teoretic e o viață de invidiat. Într-o țară foarte civilizată, cu situație economică ridicată, o să ai casa ta, mașina ta, copiii pot să ducă la școală, să lucrezi, o să ai studii universitare acolo. E un bun lucru, la urmă. Într-o dată, începe cu toate simptomele care tu ne-ai povestit. De la bătaie de inimă, palpitație care era, tremurișuri, acele gânduri negative care aparea, frică de moarte, că, Doamne ferește, gata, a chemat odată ambulanță, de 2 ori ambulanță, de 3 ori ambulanță. Deja cei de la ambulanță știau, mai ales că norocul a fost că era într-o țară civilizată, știau ei și spun, doamna, noi, da, bine, dacă vă spun și ce a pățit și aici, poate e bine și pentru colegii noștri de la urgență, doctorii care sunt, îi spun, uite, asta este așa, nu-i nimic, tu trebuie să discuți și dau, poate, nu știu, niște sedative foarte, foarte ușoare și fără risc nici nu bagă în seamă și spune că da. Dar ea nu se rezolve. Bine, mi-a cunoscut pe spațiu online, dacă nu era în țară și sune, pentru că de obicei caracteristică principală este teamă, frică, continuu, că gata, eu să mor, nu o să fie, Doamne ferește, nu mai pot rezista, gata, mai bine, și plângi, continuu. Bun, începem să lucrăm. O ședință, 2, 3, cu ceea ce este în viața ei, uite că tot e absolut normal. Familie e un cuplu de aur, se iubesc, se înțeleg, se respecte, rest e slava Domnului. Hai să mergem să vedem ce se întâmplă. De unde și cum. Ce se întâmplă? Când mergem istoricul vieții, acolo se blochează.
când povestește toate traumele din copilărie, relație mama-tată, cum vinea tata și cum făcea, scandalurile, școala, educatori, copii, bullying-urile, de câte. Cel puțin am enumerat 50 de elemente și întâmplări în viață de copilărie care a avut și traumele puternice care trăise, dar datorită mecanismul de apărare, amnezie care avea atunci, cel mai ușor pentru creier este ceea ce nu-i place, dar în uitare. Da. Asta a fost. Adică în momentul tragediei, noi nu, de obicei, foarte mult suntem afectat. Pentru că creierul are preocupare de a-și continua viața, de a nu muri. Atunci ce face? Toate traumele care vin pe moment, el pasează spate. Pentru că preocuparea creierului în momentul evenimentelor tragice, în momentul traumelor, este că ori eu ies din trauma asta sau trebuie să mor. Adică e luptă pentru viață și moarte. Deja traumele astea sunt neesențial în momentul respectiv. Și atunci creierul toate traumele aruncă și se ducă în inconștientul nostru. La pacientul respectiv care vorbesc, a fost zeci de evenimente tragice, traumatice, care nu este, aici nu putem discuta și nici nu vreau, pentru că oricum o să aibă influența negativă asupra cei care ne privesc în momentul când mulți dintre ei se asociază întâmplările care a fost la școală, cum a fost cu părinții, cum a fost, cum, nu știu, tata și-a luat cuțitul să vine să taie pe mama și să băgate între ei și a riscat viața și câte bătaie și câte tragedie, nu mai vorbim asta. Ok, toate astea, creierul în moment pentru a putea supraviețui, tot evenimentul și traumele și tot ce a fost, un set, a băgat undeva. Momentul declanșării, că era undeva, mergea într-un spațiu închis, și în momentul respectiv s-a făcut o asociere cu unul dintre momentele traumatice care suferise anterior. Și atunci creierul în momentul respectiv și-a pierdut controlul. Deja calea spre depot se deschisese datorită evenimentului, întâmplarea pe atunci. Și unul după alta, toate traumele și evenimentele care a suferit a ieșit la suprafață. În momentul respectiv, creierul s-a blocat. Pur și simplu. Momentul când creierul s-a blocat, adică a ajuns la explozie, creierul în momentul panică nu judecă nimic. Atac de panică este trăirele fără creier, că să înțelegem. Adică în momentul respectiv, noi nu, creierul nostru lucrează cu cea mai mică capacitate de cogniție. Aici e vorba de cogniție, nu e vorba de altceva. Adică acele procesele cognitive care de obicei creierul trebuie o să aibă la îndemână mereu și să ne ajute prin ei în trăirile noastre, în momentul respectiv creierul nu este capabil sau este la cel mai redus nivel. Din punct de vedere capacități cognitive. Atunci n-ar fi corectă întrebarea, dar ce am putea face când suferim un atac de panică? Pentru că raționamentul nostru în timpul unui atac de panică nu există. Sau noi am putea să ne antrenăm,
Sau noi No, am putea să le spunem celor apropiați cum ar trebui să reacționeze atunci când o persoană suferă un atac de panică. Da, aici avem două concepte. Cum putem preveni să nu ajungem la atac de panică? Atunci trebuie să ne reîntoarcem la ideile psihanaliză clasică și fiecare dintre noi, cel puțin după o vârstă de, nu știu, adult, începem, nu? De la tineret, o să facem niște proceduri de descarcare acele conținuturi inconștiente într-un mediu sigur, sub controlul unui specialist, unde noi putem acele conținuturi traumatice care am trăit cumva fiecare dintre noi, fără doar și poate, nu există om care să nu fie trăit asta. Deci primul sfat ar fi ca orice om să se adreseze la psiholog înainte de a trăi o problemă foarte Nici gravă. nu trebuie să trăiești. Pur și simplu, Da. azi, Pur și acum, simplu te-ai dus și acolo ai povestit măcar din toate traumele care sunt. Dar aici o să fie dirijat de către psiholog și atunci nu o să creeze probleme și încet cu încet tu din acele materiale extrem o să recuperezi ceva bun, adică faci reciclare. Da, reciclăm deșeuri. Și pe zi ce treci, oferi capacitate cognitivă a creierului mai mare, prin transformarea acele evenimente tragice, traumatizante care noi am trăit cu ajutorul psihologului care te duci, o să transformăm din deșeu în ceva util. reciclat, util. Asta e unul. 2. Doi, este deja noi suntem în momentul atac de panică. Adică nu am știut, într-o dată m-am trezit, că gata, mă sufoc, îmi bate inima la 120, crește tensiunile, m-am înroșit la fața, corpul tremure, Nu pot să respir. nu pot respira și nu știu ce să fac. Și parcă am senzație, acum o să mor. Gata, acum într-adevăr e o senzație foarte aproape de realitate. Pentru că creierul și așa simte, pentru că creierul este semi-moartă. Momentul când nu își poate exercita atribuțiile, creierul deja se simte inutil. Și atunci, în momentul respectiv, două lucruri noi trebuie să învățăm și să facem. 1. Să salvăm pe creier că să nu moare. Pentru că de multe ori, hai că eu încerc în genere toate lucrurile să minimalizez, că să nu speriam pe cineva, nu? Dar în linie generală s-ar putea atac de panică o să cauzeze, da. Pentru că multe dintre morți subite, care în medicină noi vorbim de atac de cord, nu știu cu tare, de multe ori nu sunt studii care o să ne arate ce și cum, dar de multe ori noi putem face o asociere că a suferit cel care are un atac de panică poate influența asupra sistemului sanguin, asupra circulației și datorită atacului de panică poate într-adevăr inima să stopeze, face stop cardiac sau alte probleme la alte organe. Primul lucru care noi trebuie să facem este că să salvăm creierul lui, că să nu se spere de moarte. Cum? Creierul pentru a trăi restare în momentul respectiv. Singurul lucru care poate să-i lipsească și o să fie consumată foarte mult este oxigen. Și atunci primul lucru este că noi trebuie să oxigenăm creierul. Dacă suntem într-un spațiu închis, dacă suntem undeva într-o mașină, dacă suntem într-un loc aglomerat, cât se poate, întâi trebuie să învățăm niște tehnici de respirație. Respirația cea mai eficientă este că noi o să
inspirăm prin nas cât se poate mai adânc, pentru că așa cantități mai mari de oxigen noi putem trage cu fiecare inspirație și expirăm prin gură, adică scoatem cât se poate mai mult. Repede și mai mult. Da. Atunci, primul lucru în atacuri de panică, dacă noi oxigenăm creierul prin inspirație și expirație, cu siguranță, în cel mult 15-20 de minute, de obicei sub jumătate de oră, creierul își revine. Pentru că efectul, acele amintiri, sunt foarte, efectul e mare, dar durabilitatea este mică. Da. Adică nu rămâne, pentru că e vorba de imaginar. Adică e în trecere gândurile astea. Atunci dacă noi reușim, măcar 5-7 minute, exercităm tehnică de respirație. Probabil cel mai corect. Unde suntem, nu contează. Suntem în mașină, stăm în picioare, stăm pe scaun. De 10, 15, 20 de ori. Nu contează poziția noastră. Cât se poate mai comod să fie poziție. O să inspirăm, expirăm. În același timp, trebuie să parcurgem la tehnica a doua. Pentru că se spun tehnica a doua, întâi explic de ce. V-am explicat de ce oxigenare, pentru că creierul are nevoie și asta este ceea ce lipsește, pentru că se consume creierul din oxigenul din creier. Faza a doua este că acele signale care au ieșit ca sub forma de traume, deja nu sunt în realitate, sunt niște signale imaginari care sunt reprezentate de către gândurile noastre, sub forma de niște gânduri negative. Atunci, elementul al doilea principal care este în atac de panică sunt acele gânduri sub formă de gânduri negative care vin din toate părțile și ne atacă ca reprezentarea acele traume care am trăit anterior. Noi trebuie să închidem canalul gândurilor negative și asta nu putem face altceva decât o să insuflăm în noi cu gânduri pozitive. Atunci, noi inspirăm, expirăm, în același timp o să ne gândim cât se poate mai pozitiv. Liniștește-te, totul o să fie bine, nu-i nimic, o să vezi tu în câteva minute, vei depăși. E suficient noi 5 minute să știm să ne jucăm cu gânduri. Asta ar însemna să integrăm terapia cognitiv-comportamentală, da? În timpul atacului. Sigur. În momentul respectiv, cât trece timpul de la 3 minute mai sus, deja momentul devine în defavoarea panicii și încetul cu încet corpul își regăsește, creierul își preia controlul și noi va dispărea câte un pic diferite semne care apăruse ca sub forma de atac de panică și mai departe. Dar acum știu că vrei să întreb, gata, aici s-a terminat? Nu s-a terminat nimic. Pentru că chestia asta... Pentru că noi doar am șlefuit, Noi am încercat să ne o să rebăgăm înapoi. Da. Ieșise căței din cușcă și noi am încercat diferite tehnici, o să-l băgăm iar în
cușcă. Nu se terminat. Că noi i-am educat. Da, nu, ei oricum, oricând, iar poate să iese, e suficient. A doua zi o să iese alt cățeluș pe acolo, nu? Sau o cățea pe acolo și latră și o să vezi că cățelul iar sare din cușcă. O să rupe iar lanțul. Soluția este că trebuie luat foarte în serios atacuri de panică. Și este unul dintre problematici care stă la bază atacuri de panică. Multitudini de probleme anterioare și atacuri de panică deja este fructul. Adică cei care au atacuri de panică, atacuri de panică este un semn că acolo de sub sunt foarte multe lucruri stricate. Da, e un strigă de ajutor al organismului. Da. Uite, mirosul urât care vine în încăpere care suntem, nu aici, că aici mirosul nostru e plăcut, parcă eu m-am parfumat și tot și Sergiu tot. Da, suntem frumoși și cu miros plăcut. Un miros neplăcut e reprezentarea niște deșeuri, focare de infecție și lucruri alterate care sunt de sub. Ok? Atunci, aici trebuie luat extrem în serios și trebuie neapărat analizat. Eu nu cred că e o chestie care direct e nevoie de intervenție, poate medicamentos, pentru că am rezolvat sute de cazuri fără medicamente, dar sunt cazuri care neapărat trebuie să fie conlucrat și cu psihiatrie, pentru că altfel nu poți gestiona. Sunt cazuri, pentru că spun atac de panică, de sub s-ar putea să șubredități foarte mari. Este cert că oricine suferă un atac de panică și dacă vă regăsiți în simptomele pe care le-am enumerat și în cazul pe care domn profesor a fost bun să ne-l comunice, neapărat adresați-vă la un specialist, pentru că situația nu se rezolvă atât de ușor și nu trece de la sine. Doar încercăm să minimizăm oarecum și să îl ajutăm pe creier să supraviețuiască, dar asta nu înseamnă că atacurile nu o să se mai repete. De asta și se numește atac, că e ceva repetitiv. De obicei asta e. De obicei ei din prima nu-și dau seama. Da. De obicei așa se întâmplă. De multe ori apelezi la 112, că am auzit foarte multe cazuri când e spuse de medici că uite, vine și vine, dar n-are nimic și îi zic, du-te la omule, la un psiholog, du-te, dar refuză, la un psihiatru și tot sună și sună că nu pot respira, că am ceva la inimă, că am ceva nu știu unde, ei asociază tot ce sunt, nu, bine, noi suntem psihologi, nu? Dar omul obișnuit nu are cunoștințele psihologice. Dar din păcate nici medicii, dacă ar avea și medicii aceste cunoștințe și ar putea să îndrume pacienții la un psihiatru, la un psiholog, poate ei ar avea o alternativă. Drumul ar fi mai mic și mai ușor de parcurs, dar așa este. Știi cum de asta facem aceste emisiuni, ca să informăm și să-i ajutăm pe mai mulți. Eu sunt de acord, Tatiana, știi cum e? Nici medicii nu sunt de vină. E evident. De fiecare dintre noi cunoaște foarte bine ceea ce face. Adică acum dacă mie îmi dai, nu știu, unul cu probleme cardiace, eu nu pot să spun nimic. Important este că cei care ne privesc o să înțeleagă că tot ce apare pe corpul nostru, ca probabil un sfat sau nu știu dacă e sfat, ca o recomandare, tot ce apare pe corpul nostru, de la o durere de cap, durere de ochi, nas, gură, nu știu, inima sau alte organe, trebuie să înțelegeți că este posibil cauză să nu fie taman numai organic. Mereu este posibil că acele dureri, suferințe
care noi avem în corp să fie ca ceva și legat de conținuturile psihicului nostru. Exact. Atunci, momentul când apare mai multe probleme odată, asta trebuie să știți. Aici deja nu trebuie să fii nici doctor, poți să fii om obișnuit. Că când și te doare capul și ai probleme cu inima, îți crește și tensiunile, palpitații, începe să-ți tremure corpul, începi să, nu știu ce mai se întâmplă acolo. Nu poți respira. Nu pot respira. Uite, chestiile astea trebuie să știi, asta trebuie să înțelegeți, ca și specialist, ca și om obișnuit, că nu are nicio legătură cu corpul sau cu organul propriu-zis. Da. Pentru că organul îți dă de știre. Acum poate mă doare inima din cauza ceva sau altă dată ficatul, dar dacă odată apar tot împreună, trebuie să știi că este un centru de control care poate în același timp o să inducă probleme în mai multe lucruri și asta este psihicul. Și atunci, în momentele respective, să știți când apare, deja e vorba de atac de panică, vorba de o problemă care, datorită conținuturile psihologice care noi avem, memoria noastră de lungă durată, inconștientul nostru, cum vreți, sau în doctrina mea, infantilul nostru, vine de acolo. Atunci, momentul când vine de acolo, nu e problemă de umblat la doctori. Problema este că noi trebuie să rezolvăm cauza care vine de acolo. Pentru asta și când se duce bolnavul după atac de panică, cheltui banii statului, aici este problema. Sau dacă nu cheltui banii proprii, face fel de feluri de analize, pentru că asta este și problema. Fel de feluri de analize, fel de feluri de imagistică. Bun. Am cheltuit 1000 de lei, 1000 de euro și la urmă doctorii spun, n-ai nimic. Îmi pare rău, nu ai nimic. Dar eu pot să fiu înainte de asta, să fiu informat, să știu că da, ok, stările de tipul asta nu pot să vină de la corp. Dar problema este că noi fugim de a accepta psihicul și din păcate parcă ne rușinăm. Să spunem că da, eu am atac de panică sau am probleme din cauza copilăria mea, din cauza traumele care am suferit, din cauza viața care am trăit în relație cu mama, cu tată, acele traume care am avut la școală, acele probleme care am avut cu vecini, cu mediul care este. Până nu schimbăm un pic mentalitatea, e foarte greu și noi trebuie să înțelegem pe ceilalți. Și eu cred că totul să fie bine, nu vă speriați de atac de panică, credeți-mă că... Dacă vă adresați la timp la specialist sau cel puțin țineți cont de recomandările pe care le-am oferit astăzi în acest episod, o să treceți cu brio peste atacul de panică. Aceasta a fost emisiunea de astăzi. Noi vă mulțumim că ne-ați urmărit. Nu uitați să apreciați podcastul cu un like și să scrieți în comentarii ce subiecte vă mai interesează. Pe curând! Vă așteptăm!